Când mi-a spus Aliona, Ana, nu vrei să participi la Pecea Coci? Eu am spus, wow, știu, super, pe mine, I'm not invisible. Și pe urmă, peste câteva clipe, oh my god, deși eu să arăt, deși eu să spun, dar și mai pe scurt am spus, Ana, e-ți în mâini, you can do this. Și iată, am hotărât că dacă vorbesc despre ceva, trebuie să fie ceva sincer și ce poate să fie mai sincer pentru un artist decât sketchbook-ului. Și iată, de vreo 3 ani, eu permanent port sketchbook-ul meu cu mine și din asta foarte mult am învățat, m-am descoperit multe chestii și mama întotdeauna m-a întrebat, Ana, de ce desenezi numai oameni? Pentru că asta e inspirația mea. Eu, nu știu, asta îmi place cel mai mult, să redau lucrările mele și îmi place să analizez oamenii și să observ trăsături, caractere deosebite. Aici eu m-am pornit în Italia și, din păcate, n-am mai ajuns, pentru că, nu știți, chestii. Anyway, am zis că dacă nu mă duc, trebuie cumva să mă apuc de ceva serios. Și iată, am acceptat un challenge să fac copii în acuarelă și deja de vreo 3 luni eu în fiecare săptămână fac câte 2 copii. Și din asta tot foarte, foarte mult am învățat. Și am observat chiar și stilul meu de desen s-a schimbat. Și asta este o sursă mare de inspirație pentru mine. Îmi place așa de tare cum sună. N-am ofens, dar îmi place tare cum sună și e tare, da? Și pe urmă, vacanța de iarnă, eu am descoperit o carte, am găsit o carte, se numește Arctic Dreams, de Barry Lopez. Și ea e un fel de documentar, travel novel despre Polul Nord. Și, mai pe scurt, eu am descoperit o lume nouă, o cultură nouă, eschimoșii. Și pe mine foarte tare asta m-a fascinat și eu am început, desigur, să incorporez asta în schițele mele și de fiecare dată când mă duceam acasă, mă uitam la documentare, am cercetat arta lor și mă uitam imagini. Asta a fost ceva de genul proiect didactic de lungă durată, proiect didactic de scurtă durată. Dumneavoastră sunteți pedagogi, dragii mei, și am zis, fac des. Nu! Asta e prezenta atitudinea mea față de... Și mai pe scurt, toate elementele astea le-am incorporat într-o gravură. Gravura asta foarte multe schimbări a suferit, pentru că la nimeni nu prea le plăcea, dar mie foarte tare îmi place și am numit-o Discovering a New World. Și fata asta mă reprezintă pe mine, cum eu îi descoper pe eschimoși. Pe urmă a venit primăvara și a apărut soarele și la mine și schițele mele au devenit așa mai childish și mai călduroasă și nu știu cum într-o zi mă uitam eu despre balene și așa de tare mi-a plăcut. Și am găsit un video cum s-a găsit o balenă la malul oceanului și pe dânsă erau foarte multe urme de șramuri, nu știu cum asta, bruises, da. Mai pe scurt, balena asta a avut o bătălie mare cu un giant squid și mine asta m-a impresionat. Pe urmă am dat din niște fotografii cu gypsies, la noi se numesc țigani, romi, în America se numesc travelers și iată asta tot m-a inspirat și am început să fac o serie de ilustrații și în general ilustrațiile astea, eu de fapt mă gândeam să gătesc povestea mea și să fac ceva interesant, dar până când sunt doar la etapa de personaj. Schița asta eu am început cu mutra asta de picană, care nu s-a primit nimic și urmează să mai trebuie să fac ceva interesant din asta. Și iată am făcut cana asta, pe urmă a apărut mutra asta și la. Asta eu nu știu ce reprezintă, dar e ceva așa interesant. Asta reprezintă
dispoziția mea de moia, am like all happy și zâmbesc, dar în interior am like a zombie. Și... Eu aici trebuia să pui ceva, așa mi place. Da, asta tot reprezintă... Eu sunt tare inspirată din Nepal și din cultura din Nepal și de asta eu cumva ochii ăștia apar așa mai asiatici și eu până când încă descoper lumea asta, așa că schițele mele încă nu arată Nepal. Și recent am descoperit, am dat de un articol un fotograf australian care fotografează ciuperci din Australia și iată, acum explorez tema asta cu ciupercile. Nu ieșit așa cum... Nu, dar ele sunt tare interesante, frumoase. Nu știu cum prezentarea mea se apropie de sfârșit și cum degrabă sunt alegerile. Dacă tot nu știți pe cine să votați, vă sfătuiesc să votați Banana, pentru că noi candidăm pentru un viitor gustos.